canal. Ăsta e episodul 2 din seria cu Matei Minecraft. Și în sfârșit ăsta e, bă, a devenit pe țar, bă, dați un like și un subscribe la Pul de Prepeliță și Mateux, ca să ajungem repede la 1000 de abonați anul acesta. Denis. Hai mă să-l închidem pe ăsta, stai că mă duc să dau de clopot. Tu du-te după el, bă. Du-te după el, că eu i-am dat meserie. Pe țare, ce faci? Nu știu. Și bum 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 bum. Intră? Unde? Într-o casă. Tu, pe țarul ăsta e fix lângă meseria lui. Nu face nimic, stă. O să fii închis într-o casă de dăr. Bravo, bravo. Hai grijă. Băi! O evadat. Aoleu. Stai că... Andy, nu vrei tu, da? S-a băgat altul în groapă. În groapa care o făceam pentru dirt ca să repară acolo. Dar stai, de ce nu-l bagi eu într-o groapă? Nu, i-am dat una din greșeală. Stai. Intră în groapă. Intră. Hai. Se pupă acolo, nu știu ce fac vișnițarii aia. Dacă ești să nu-i desfăruși meseria, că după aia nu mai e vișnițar. Da. No, hai să închidem puțin, ca să nu intre nimeni la ei. Da. Denis. Eu construiesc aici înapoi, că au explodat efectiv un clipper înainte să începem filmarea. Bă, hai să ne băgăm și noi într-o casă. Hai să vedem ce casă ne luăm noi. Păi da, dar nu putem să facem o casă noastră? Păi da, până atunci, hai să... Uite asta, bă, că-i mare. Vino aici. Eu mi-am făcut o casă, aici doar. Stai că mi-e microfon. Bari în casa aia cu etaj și să ne băgăm noi. Fix în asta. Dar nu o extindem, frate, așa o lăsăm. Nu, așa. Că mie îmi place să am propria casă. Să nu fur de la alții. Haide, bă, ți-ai pus patul? Așa m-a învățat mama, să nu fur de la alții. Un bișnițar de mec. Unde e? În ce casă? În asta? Aia mare, unde l-am închis pe ăla. Păi da, sunt aici, dar numai că nu te văd. Gata, în casa aia altă mare. Eu eram în partea aia. Asta. Jos, acolo. What the fuck? Eu dor la picioarele tale. Dar și fix cu capul sunt la picioarele tale, efectiv. Dar știu unde dorm eu. În patul albastru. Yes. Ai mâncare, ai ceva, mâncare, ceva, please. Give me some more. Uite aici dorm eu. Dormi. Noapte bună. Dorme o noapte bună. Ia! Pisi, vii în seria 7 pisi. Doamne ferească. Uite-te în spatele tău. În seria 7. Cred că avem niște probleme tehnice. Gata. Yo, numai yo. Doamne ferească. Iisus Hristos. Dar acum hai să mergem după lemne multe. După lemne multe lemne. Ok, hai. Stai așa. Dar n-am mâncare. Help me. Ia mă. Delicioso. Îngropăm meseria. Eu vreau să fac trade cu bețar. Ai bețe? Normal.
Ha? Am bețe, mă. Serios, că am făcut unerte. Ha. La cam multe bețe cere. Zgârcitul. Zgârcit mai ești. Hai să ne ducem după beț. Hai prima dată puțin în mine că o să ne trebuiască la multe bețe. Și ne trebuie să ne luăm de la de Iron? Chiron. Da. Ok, hai. Eu am făcut Stai de așa piatră să- pentru amândoi, dar... Oricum. Da, e bun așa. E bună, ăla. Ah. Stai așa să bag niște chestii în chest. Păi dar cam câte Îmi iau stecuri barca de cu lemn mine. ne trebuie? Ce? Cam câte stecuri de lemn? Multe, că fiecare de la cere cam 32 de bețe pe fiecare 3. Și da. Îmi trebuie multe. Am 3 torțe. Bă, dar prima dată hai după unul să le luăm torțele din casă. Am și eu 3 torțe. Eu Aia- fur torțele. Eu deja mă duc, bro, frate. Da, du-te. Pentru că Eu iau niște torțe. am tăpărișca. Să por brișca. Plouă, bă, ține-se ouă, era să pic gândit ai mina. Hai în aia, că acolo... Hai în aia, bă. Merg în aia. spre cea mai apropiată pădure și o să mă găsesc. Uite aici Gravel, de ce nu ai mers aici? Unde ești? Aici e Gravel, ești nebun? Dar nu te văd. Ok, stai că vin. Sus. Hai. Sus. Eu iau și niște torțe până vii tu. Sus. Cam sus. Ok. Deci, știu ultima casă unde e, nu? Adică să abordăm altfel. Deci știu unde am închis pe ea, nu? Aha. Să vede. Mergi fix în partea opusă. Uite aici. Bă, Alex, vino aici. Aici. Ha. Aici am semnalizat Ce? mina. Aici am semnalizat mina. Acolo e o mină. Dar numai că Păi hai acum. am astupat-o să nu intre monștri. Și uite aici. Bă, dar eu n-am pickaxe. Nu, m-am ocupat și de asta înainte. Poftim. Nu sunt. Eu am 13 torțe. Eu am 3 torțe. Trebuie să bag un cartof în mine. Mergem aici? Păi da, de aici e sărăcie. Și de aici începem să minăm aici în jos, așa. Tu într-o parte, eu în alta. Ah! Nu Ce chiar e așa. apă? Ah! Păi e apă aici. Da, du-te, Alex, du-te aici, vină în parte cu mine și după aia ne despărțim noi. Închide apa, așa. Ok, ok, așa, hai. Și eu mă duc pe aia așa. Și Leanis. Da, și aici e apă, stai. Pe. Pune doar unul torță, da? Eu mă încid de apa ta. Au. Scuze. Mi-ai luat torță? Da, nu, Așa. n-am luat-o. A, nu, da, stai, că am uitat că face pe cam același bloc. Granit. Ăsta e bun pentru casă. Venim odată și luăm de aici tot granitul. Că îi place designul lui. De data asta eu De asta e să... pun torță. Ok. Bam, așa. Și așa nu facem mi-am nici pus risipă de torțe. Așa. Da, și după cred că le luăm înapoi. Dacă nu rămâne asta mina noastră. A! Îți iau itemele bune. dacă vrei. Păi vezi că o lavă acolo și mi-a cam căzut lucruri în lavă.
Și nu știu unde m-am spawnat. What? Nu ai avut respawn point pe pat? Nu. Aoleu! Leule! Dar Dă-te cred că știu să pe vin înapoi. creativ și Stai. vină până aici, că ești departe. Nu, știu să vin, știu. Perfect, cred. Dacă nu, o să mă dau după, dacă nu știu. Și dacă nu-mi dai tu un spawn point, nu, îmi dai tu de la. Ești pe creativ, hai, urcă până aici. Da, dacă nu o să găsesc, îmi dai tu de la. Dar știi în ce parte îi, nu? Nu știu. Bă, Alex, am mers. Printr-o parte. Stai să văd. Spre o câmpie mare. Da, pe câmpia aia mergi într-o parte, știi, nu? Da. Perfect. Scuzați-ne că folosim creativul, dar aia e. Da, băieți, n-avem ce face, nu luăm iteme până la urmă. Gata. Am găsit-le. Bun. Stai așa, stai, nu-mi da înapoi, că vin înapoi în mine. Cu creativul. Stai să văd unde e mina. Aici. De aici. Sparge cu mâna, așa. Gata, hai, ești pe survival. Păi, mi-ai luat itemele? Nu, că n-am sărit. De ce m-ai dat înapoi? Că de aici am murit eu, deci nu putem sări. Nu trebuia să mă dai înapoi pe Ba, stai chill. survival. Dă-mă înapoi pe creativ. Nu. Că știu eu cum să fac. Eu sunt expert în mine, ți-am mai zis. Eu mă cunosc foarte bine pe mine, că eu sunt mine, nu? Deci, fă schema gingiulești și nu o să mori. What? Au! Ți-am zis că nu o să mor din schema gingiulești. Mm. Eu am respawn Dar mi-am points aici. dorit. Bă, ia pe sătenii noștri că n-am dormit. Vin unii după alții, fug de zombie, cred că l-au spălat. Ajutor! Sunt 1000 de zombie! Ți-am zis. Au! Mai am jumătate de inimă! Și nici n-ai respawn point. Da, mina nu-i de noi. Da, cred că trebuie să mă dai iar pe viață. Bă, Alexe, că mă omori! Au! Bă, Alex, înțelege că nu mai pot să te dau și să te închid și să te... Ok. Nu Da, mai bine! așteaptă că-ți dau TP la mine, dar nu. Nu termină și dăm pe mai bine. Nu, că te spunează în perete, doar știi. Stai. Așa, intră pe coordonate, bam, așa. Și dă-i E greu, bro, e greu. TP. Și era acolo foarte mult iron. TP. O fi fost, dar numai că ai sărit direct în cârca mea. Alex. Nu-i bine, trebuie să ne facem o găleată cu apă neapărat, că nu avem cum să coborâm acolo. Alex. Mateux. Nu, e... Nu. Hai mă, că până dai tu ajungi eu. Dar lasă-mă, mă, că mă concentrez. Deja sunt pe câmpie. Gata, te-am teleportat, hai pa. Ha? Păi dacă vii singur, eu nu te mai teleportez. Ha.
Ți-am zis că nu-i vina de tine, că ai sărit în cârca mea. Am sărit după ce ai murit tu. Da, mă, că tu nu puteai să sari deodată cu mine, că tine vine. Tu ai încurcat tot, m-ai încurcat. Glumeam, da. Da, Glumeam, ho, nu te ambala așa. Păi, hambalez. mă bat cu un scheleton aici. Mă enervez că mi-am pierdut toate itemele acum, că eu nu mai sar acolo cu tine încă o dată. Fără tine poate mai sar. Păi sar eu. Hai că sar tu. Nu sar niciodată că tu ești dobitoc și îți pierzi tot. Fără supărare. Lasă, că acum îmi dau respawn point și sunt șmecher. Cum îți dai respawn point? Ah, da, ești șmecher. Foarte șmecher. Ce să zic. Gata. Mai poți tu de șmecherie. Hai. Așteaptă-mă să mă omor, că după aia ți arăt cum facem. Dar numai că am nevoie de un pickaxe. Fă un pickaxe. Eu vreau să intre un creeper în casă. Fă un pickaxe. Fă un pickaxe, te rog. Ce? Că am nevoie de un pickaxe, doar de un pickaxe, ca să ajungem acolo fără să mai avem 2 inimi, că știu eu cum. M-am omorât ca să vin aici, ca să... Nu cred că eu nu pot. Și Mai de trebuie lemn o și de piatră, poate să fie de orice, dar numai să fie doar pickaxe. Ok. Ia. Mersi, mersi, mersi. Foarte greu. Ei, am zis de piatră. Nu! Îți doi golemi, tu ai văzut? Da, păi știu, în update-ul ăsta s-o băgat să-și spawneze ăștia singuri golemi. Cât What? vor ei. Să-și șmecheri, că spawnează cât vor ei. Eu vreau mâncarea aia înapoi. Că nu mai am mâncare. Ui, cât m-a aruncat creeper-ul! Nu știu cum să zic, dar eu sunt micu. Cum ești în mine, mă, că muriai? Da, sunt în mine. Sunt chiar aici. Da, ia itemele atunci. Păi da, mai am câteva idei și dacă s-ar mor. Și n-am respawn point. Ba, ai respawn point! Ți-ai dat! Nu mai găsi scuze ca să nu te duci. Dar de ce mă duc eu și nu tu? Dar de ce nu vrei să taci? Păi nu mă duc. Bye bye. Și nu m-a spawnat în pat. Bravo! What? Dar ce ai făcut, mă? Eu m-am dat respawn point, dar sunt tot acolo. Pe insula aia. Da, eu nu-ți mai dau TP, nu mai fac nimic pentru tine, că nu poți să mori ca un om normal. De ce nu ți-ai dat respawn point, că nu ți-ai dat? Nu aveam cum. Ba, înțelege că aveai cu... Dai-te pe. Bă, dacă faci ca un copil mic, gândește-te. Repede. Tu ai vrut să mă duc? Dar eu n-am vrut să te duci, am zis să aștepți. Nu, ai zis să mă duc după iteme. Te-ai dus torpilă, ești nebun? Păi da, m-am dus, dar eu ți-am zis că nu mai am viață. Eu chiar ți-am zis. Câte minute are video-ul tău? Chiar am uitat de el. Eu am 19 minute, adică 20. 19 și eu. 19.53 am. Eu am 19, 53 și eu. Da. Păi am început în aceeași. 20.
cred că e tot 20. Eu știu cum să fac cu pickaxe-ul, bă. Cu Și am pickaxe-ul... pierdut și pitexul de piatră. Pickaxe-ul, știu eu cum să fac cu pickaxe-ul. Trebuie să săpăm pe lângă și ajungem jos foarte intacți. Sper. Te aștept la mine oricum. Să văd dacă mai ajung. Hai că Da, am ajungi că ajuns. ai venit de... Da, vezi? Am ajuns. Sunt 3! Ce? Sunt 3 golemi? Da, și-o sponat cât vor. Hehe, fix intact am căzut aici. Acum ajung la mine. Eu fac scări. Ca să nu ne mai chinuim cu prostii din astea. Dacă urci pe scară, te bat. Așa nu urci. Bravo. Ești cu minte. Cine? Creeper. E foarte cu minte, cel mai cu minte. Nu mai poate el de cu minte ce ui. Deci când ajungi să sar pe piatra asta, că e o piatră, uite aici. Unde stau eu. Uite, vezi, sar pe piatra asta. Ah! Fac. Ajutor. Am jumătate de inimă. O să mor iar. Ce n-ai căzut bine? Am căzut pe aia și după aia nu-i Ce m-a tras una? Acum ați toți după mine. Și n-am respawn point, să știi. Au. Nu, iar! De data asta mi-am pregătit. De data asta dau pe TP. Nu mai Nu pot. plânge, că îți dau TP. A, așa da. Patruzeci doi cu 64 minus 336. Dar știi ce mi-am pierdut eu? Ce? Mi-am pierdut pantalonii. Dă-ți respawn point. Gata. Oh, ce bine mă simt. Acum pot să sar la Dar nu- bătaie. Nu o să sar, o să mă duc. Hai, mă. Ce ar trebui o găleată ca să facem un MLG, să ajungem acolo, să-i omorâm pe toți și bam. La urmă că noi pentru iron am venit acolo și da, nu avem iron. Am ajuns în bine. Pe bune! Try to swim in lava. Hai să te rog. Știi cum? Respawn? Știi cum? Ai respawn? Da, Perfect. da. Cum? Ce? What? Bă, m-a dat respawn point. Mi-a arătat în colțul de dreapta. În stânga, adică. Și tot nu m-a spawnat acolo. What? Bă, când ajungi aici, sparge patul și mai pune încă o dată și dă-i, că poate așa nu, de asta nu merge. Iată cumva ți-ai pus de greșeală respawn point pe patul meu. Nu, că eu când am murit m-am spawnat în patul meu. Nu înțeleg, iar trebuie să merg
atâtea blocuri. Te Și de teleportez ce s-a eu. blocat? Nu, stai că te teleportez eu. Că mă așteptam să mori, așa că am salvat aici. Teleporting. Gata, mi-am dat punct de reviere. Stai să-l sparg. Sparge și pune iar. Dar pune-le jos, că poate de-aia nu merge, că-i sus. Gata, mi-am pus. Dacă nici așa nu merge, nu știu. Da, ia verifică dacă ți-ai pus respawn. Uită-te puțin. Nu, eu aici am respawn, că m-am spawnat, că m-am omorât aici și uite aici m-am spawnat. Nu mă întrebam, să nu știu cumva să te spawnezi acolo. Bă, da, dacă tot sunt atâția golemi, noi de ce nu-i omorâm pe doi din ei? Nu știu. Da, hai în mină, că era și acolo până la urmă, Iron. Deci vrei să-mi spui că noi ne chinuim și avem atâția golemi încât putem să facem o găleată, să ne aruncăm acolo, să facem un MLG. Da, hai puțin aici, în mină. Sau nu, pregătește tu. Deci, Păi bă, dar de ce în scara mea, care am făcut-o în mină, de ce acolo e o groapă? Că eu am căzut în groapa aia de la scara mea și am căzut fix în lavă. Ok, nu o să întreb de ce e o groapă acolo. Au! Nu schelete? Ajutor! De aici te arunce. Ăsta e pickaxe-ul meu. Eu încerc să găsesc itemele. Oh, l-ai băgat pe lavă, bravo, ce deștept ești. Ce am făcut? I-ai băgat în lavă pe schelete. Au. Eu l-am băgat pe Vezi creeper că în trage lavă. una. Bravo! Hei! Așa, aia este, mă. Aia este, mă, bravo. Am două inimi, doar nu știu ce. Hai că nu știu dacă. Eu am o inimă. Am o inimă, sunt mai rău decât tine. Fugi, Bă, fugi, dar nu fugi. te pui el, ce faci? Dar nu știu unde-i carnea ta. Unde ai murit? Ce carne? N-am nimic. Ai zis că-i carne și unde ai murit? Că aveam itemele acolo. Am murit în lavă ultima dată. Nu mă, ultima dată. Prima dată. În lavă. Prima dată? Da, în lavă și mi-au căzut itemele în lavă. Nu, ai pierdut tot progresul nostru. Da. Bravo. Nu știu ce să fac. Bine să mă arunc în lavă. Pentru că sclipește? Da, chiar mă arunc în lavă. Uite, te-ai spunat. Hai că acum avem viață full, ne putem arunca de la 5 km și apoi să murim iar. Hai să facem outro, că am 28 de minute. Eu am fost Flori de Prepeliță. Ăsta e episodul 2 din în seria cu Minecraft. Dați un like și un subscribe la Mateux și Flori de Prepeliță pe YouTube. Da. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, Pa, pa! pa!